Bună dimineața! Bună dimineața! Noi ne-am trezit, suntem pe picior de plecare și o să las pe Georgica astăzi să vă spună mai multe, să vă zică itinerarul. Te rog! Astăzi mergem la biserica Mănăstirea Rupestră de la Șinca Veche, care mai este numită și Templul Ursitelor. Și după aia, dacă ne ajunge timpul, o să mergem și pe la niște poduri foarte spectaculoase construite pe la începutul secolului 20 și după aceea mergem la niște piramide. Da, azi o să fie o călătorie așa foarte mistică. Nu știu dacă știi despre mănăstirea de la Șinca Veche. Nu știu, că treci cu documentar. Se spune că se întâmplă multe fenomene paranormale. Da, și te încarcă cu o energie pozitivă. Mamă, abia aștept, chiar am nevoie la cum sunt. Hai să ne încărcăm cu energie. Ne dezenergizează Maria. Da. Domnule câine, ce dorme, n-au treabă. Mănăstirea Rupestră de la Șinca Veche, cunoscută și sub denumirea de Templul Ursitelor, este o grotă săpată în dealul Pleșu, de la poalele munților Făgărași. Misterul acestui loc pornește de la faptul că nu se poate spune cu precizie când a apărut și care a fost scopul construirii acestui loc. Există mai multe versiuni ale momentului întemeierii acestui lăcaș de cult. O versiune susține că a fost construită acum aproximativ 7.000 de ani și se presupune că ar fi aparținut aceleași civilizații care a întemeiat Templul Alb din insula Șerpilor. O altă variantă presupune că aceasta ar avea origini dacice. Varianta des întâlnită susține că mănăstirea a fost înființată prin anul 1700, când bisericile ortodoxe au fost interzise la ordinul împărătesei Maria Tereza, iar ortodoxii erau obligați să treacă la catolicism. Locul a devenit un punct de atracție atât pentru credincioșii care vin pentru a se închina, cât și pentru cei atrași de ideea că în această grotă au loc fenomene paranormale. Am terminat de vizitat mănăstirea rupestră de la Șinca Veche. Uitați ce energie pozitive sunt, Maria. Emană pozitivitate. Sincer, nu prea am simțit nicio energie pe acolo. Era destul de aglomerat, acum e sâmbătă și erau destul de mulți turiști, da, și probabil de asta. Da, și nu era nici prea prietenos mediu cu oameni cu căruț sau cu copil mic, pentru că erau numai trepte și erau foarte multe. Dar așa cred că merită de vizitat, nu? Da. Ți-ai pus dorința acolo la turnul ăla. Da, mi-am pus acum. Am ajuns acum la Șinca Nouă și suntem la podul Ili, pe care o să vi-l arătăm chiar acum. În apropiere de Mănăstirea Rupestră, la Șinca Nouă, se află primul viaduct din beton armat, construit la începutul anilor 1900, ca parte a căii ferate Făgăraș-Brașov. Între stația Șinca Nouă și Valea Homorod, au fost amplasate două viaducte, viaductul Ili și viaductul Negru, făcute după proiectele unui profesor de la Institutul Politehnic din Budapesta. După 30 de ani de funcționare, s-a constatat că cele două poduri erau incompatibile cu siguranța circulației trenurilor și s-a construit în recintă urgență o altă variantă ocolitoare, iar acestea au fost abandonate. This bridge she's made of hope. In this world of hunger. Unde ne duci, Marian? Vă duc la Mănăstirea Sâmbăta. De fapt, mai mult mă interesează ce e lângă Mănăstirea Sâmbăta. Marian este foarte foame și pe aici nu prea există opțiuni de restaurante și așa că am zis că mergem la Sâmbăta, cunoaștem destul de bine locurile de pe acolo și știm unde să mâncăm.
Săptămâna asta am apucat să citesc ceva despre mănăstirea de la Șinca. Și normal că n-am citit numai date istorice, așa pe lângă și povestioarele astea, miturile. Iar la un moment dat, atât de tare un pic v-am speriat, încât i-am zis lui Marian să mergem un weekend. Aveam plănuit să venim vinerea, așa, să mergem un weekend să fie oameni, că mie mi-e frică să intru. Citeam că dacă filmezi o să-ți apară pe cameră tot felul de luminițe albe care ar fi spirit. Du-te, nu, serios? Da, da, da. Și chiar un jurnalist din Brașov a venit să facă un reportaj aici și camera a început să o ia razna, se stingea, se aprindea, a filmat o siluetă neagră. Da, dar și de ce? De ce? Nu știu dacă tu ai fost atentă, dar acolo la intrare era o cutie. Dacă el n-a donat bani, normal că i-a apărut. Păi nici noi n-am donat. Uite, știi ce am uitat să fac? Acolo unde era săpătura aia în stâncă, înaltă, se zice că acolo e bine să, dacă ai sufletul curat, să spui o dorință. Și eu am uitat să fac chestia asta. Tu ți-ai pus vreo dorință? Nu. Bine, adevărul e că după ce am văzut afișul cu atenție, cad bucăți de stâncă și nu ne... Da, mi s-a părut tare, că intri de-a pe răspundere tare. Da, da, da. Aveam inima cât un pulice, de-abia așteptam să ies. N-am putut să mă bucur atât de mult, mai ales că era și Maria cu noi. Împreună cu Georgica, de la podul Ilie, din Șinca Nouă, am plecat și am ajuns la Mănăstirea Sâmbăta, pe care cred că o știți cu toții. Iar de acolo am mers în orașul Victoria, unde aveam de gând să filmăm ceva, dar din păcate, oricât de mult ne-am străduit, chiar n-am găsit nimic de filmat, în afară de munții Făgăraș, care sunt foarte faini. Am vrut să mergem spre Șona, unde sunt acele movile de care v-am vorbit, dar ne-am oprit la cetatea Făgăraș, pe care o vom vizita chiar acum. Pare foarte fain amenajată, n-am mai fost de mult pe aici. Știu că ne tot recomanda tata să venim aici și aveam amintirea unei cetăți destul de paragină. Și eu aveam impresia asta, dar văd că e foarte bine conservat. Trebuie să vedeți comparația asta, pentru că mi se pare foarte tare. Vedeți cetatea, cât de faină e, restaurată din piață, frumos. Și paralel, uitați-vă acolo. Cred că n-am văzut ceva mai chicios decât biserica aia cu acoperișul auriu. Cu aur. Vorba lui Micuțu, să o vadă Dumnezeu din aer. Din cer. Care s-o fi gândit să facă acoperișul ăla așa galben, ca de aur. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar care ați trecut prin Făgăraș, sigur ați văzut biserica cu acoperișul ăsta aurit așa. Și uitați-vă în contrast cât de fain arată clădirea asta. Simplă, frumoasă și acolo... Măgăoaia. În spatele meu se află o fântână și mi-am dat seama că două lucruri sunt inevitabile la români. Când văd o statuie, imediat fac poză lângă ea, deși poate nu știu ce statuie sau ce reprezintă acea statuie. Și când văd o fântână, imediat aruncă o monedă în ea. Ce faci? Bine, unde ai fost? Fost la mașină, să-mi luam niște mărunți. Hai să-ți pui o dorință și tu. Construcția cetății Făgăraș a început în anul 1310 pe locul unei vechi fortificații din secolul XII. Scopul acestei construcții era de apărare împotriva tătarilor și otomanilor. În anul 1599, Mihai Viteazu ocupă cetatea Făgăraș și îi oferă soției sale, doamna Stanca. Devenit principe de Transilvania, acesta și-a adăpostit familia și tezaurul domnesc în cetatea Făgăraș. De la reședință a principilor transilvăneni, cetatea a ajuns în anul 1696, odată cu venirea Imperiului Habsburgic, cazarmă, iar mai apoi închisoare militară. Comunismul i-a adus aceea soartă cetății. Între 1948 și 1960, cetatea a fost închisoare pentru oponenții sistemului comunist, Făgărașul devenind una dintre închisorile din sistemul gulagului românesc.
Am terminat de vizitat cetatea, foarte fain, chiar nu mă așteptam, spre rușinea mea, trec de o grămadă de ori într-un an pe lângă Făgăraș. De obicei cu munca treci. Cu munca mai des. Bine, atunci nici n-aș avea cum. Dacă când trec așa în timpul liber, aș fi putut să o vizitez de multe ori, dar n-am făcut-o crezând că e la fel cum o știam eu când am fost în clasa a patra, în excursie. Dar se pare că e foarte bine întreținută și a fost restaurată foarte ok. Și încă pe interior am văzut că se fac tot felul de lucruri de restaurare. Deci da. Probabil peste ceva timp o să oricum se e foarte fain. Uite și apa asta în care trăiesc crocodili. Da, Angel, ce râs, nu crezi că sunt crocodile aici în apă? Ai văzut că e pod de ăla care se ridică și dacă se ridică podul, nu mai e pe unde se intri. Cum e în desenele alea la care te uiți tu. Uite, dacă tot mi-ai zis de că trec des când sunt la muncă pe aici, te-aș duce, dar nu știu cum să ajungem acolo. Am fost mai demult în Făgăraș la o percheziție și cred că într-un top al primelor trei adrese cele mai urâte, insalubre, se află o locație de aici din Făgăraș, un bloc incredibil. Cred că nu am filme, ați mai văzut așa ceva. Cel puțin eu până să-l văd în realitate, chiar nu am filme mai văzut și chiar am văzut multe la viața mea, dacă ăla nu. Vreți să te duc? Da, dar mergem așa cu mașina. Mi-e frică, nu mă dau jos de mașină. Păi nu, trebuie să coborăm, să filmăm înăuntru acolo pe hol, să bați la o ușă, să duce o cană cu apă. Săruna! Bună! Salată de ton cu rucola, aveți? Nu avem salată de ton, dar avem gogoșele cu ciocolată. Da, ți-am porție de mare de gogoș. Ajunge. Și așa e prea dulce. Să fie de dietă. Da, mulțumesc mult. Mulțumesc mult, Săruna, la revedere. Am venit spre mobilele de la Șona și spun spre pentru că se pare că nu avem nicio șansă să ajungem cu mașina la ele. Aici drumul e impracticabil. Probabil cu o mașină 4x4 ați putea ajunge, cu toate că și așa e destul de greu, pentru că e și noroi, a plouat zilele astea. Cu mașina noastră niciun caz și e destul de departe, cam un kilometru. Aici e un indicator pe care scrie, a scris odată Șona. Și aici, pe o plăcuță mică de lemn, plinsă cu sârmă, a scris cineva mobile. Observăm că treaba asta se întâmplă cam cu toate obiectivele astea mai puțin cunoscute. De fapt și cu cele mai cunoscute se întâmplă. La Racoș. Și la Racoș la fel, drumul impracticabil, gropi. Apoi se întreabă că de ce nu sunt cunoscute, de ce n-au turiști. Păi de asta. Aici uitați-vă pe ce drum am venit până aici. Piramidele de la Șona sunt 8 movile de pământ dispuse pe 2 șiruri paralele cu o înălțime de până la 30 de metri. Originea movilelor de pământ este disputată atât de locuitorii satelor din împrejurim, cât și de istorici și geologi. Unii istorici susțin că aici se află mormintele căpetenilor celților care au fost în Transilvania înaintea dacilor. Alți istorici susțin originea dacă a movilelor, întrucât aici s-au găsit bucăți de ceramică de pe vremea dacilor. Geologii sunt de părere că formarea piramidelor a avut loc acum mai bine de 12.000 de ani și este rezultatul alunecării treptate a unui versant, iar torenții au ajutat la individualizarea acestor dâmburi. Acestea fiind zise, îndreptăm spre Brașov. Până data viitoare, vă mulțumim că ne urmăriți și vă spunem la revedere. La revedere!